povestea singurului Imperiu Roman atestat documentar, pe nedrept marginalizată sau expediată în două rânduri, constituie un capitol glorios al existenței românilor. De ce este acest subiect abordat superficial sau ignorat cu bună știință de istoricii români și bulgari? Motivele sunt strict politice. Curios este faptul că în timp ce bulgarii recunosc meritele dinastiei Asăneștilor în evoluția statului bulgar, imortalizând pe împărații acestei dinastii în statui și picturi, românii aproape că i-au uitat pe împărații lor. Cei care în epocă au stăpânit nu numai părți importante din Bulgaria actuală și Imperiul Bizantin, ci și o mare parte din Valahia, mulți dintre istoricii noștri par să fie aderat, în ciuda surselor bizantine sau occidentale, la teoria potrivit căreia noul imperiu a fost un stat bulgăresc, neglijând aportul românilor la evenimentele istorice care au zguduit din temelii Europa acelei vremi. Bulgarii au mers până într-acolo, încât au atribuit Asăneștilor figuri legendare ale neamului românesc, o sorginte bulgară sau cumană. Dar cum a început totul? La sfârșitul secolului VII, în anul 681, aristocrația proto-bulgară, provenită din munții Ural și din bazinul Volgăi, a înființat un stat care s-a întins la apogeu pe teritorii ce aparțin în prezent statelor Macedonia, Serbia, România, Bulgaria, Republica Moldova și Ucraina. Statul a rămas în istorie sub denumirea de Țaratul Bulgar sau de primul țarat bulgar. Acest stat a dispărut în urma confruntărilor cu armatele bizantine dintre anii 971 și 1021, reintrând în componența Imperiului Bizantin. Venit la putere în anul 1185, în urma unei răscoale declanșate împotriva împăratului Andronic Comnenul, devenit spre sfârșitul domniei paranoic și violent, Isaac Angelos era un om cult, dar lipsit de scrupule. Cheltuitor din calea afară, lipsit de cuvânt și de dat luxului și trândăviei orientale, el a rămas în istorie drept împăratul care nu îmbrăca de două ori aceeași haină și care folosea la masă vase sacre, motivând faptul că Dumnezeu și monarhul ar avea totul în comun. Delăsător în treburile imperiului, el a lăsat guvernarea pe mâna unor apropiați la fel de nepricepuți și de corupți ca și el. În timp ce împăratul huzurea, ungându-și trupul cu mirodenii orientale sau trândăvind în palate, în imperiu, funcțiile se vindeau ca la piață, așa cum se vând azi la noi. Pe cât de incapabil era ca împărat, pe atât era de nepriceput ca și comandant militar, el ajungând în timpul unei lupte să-și sacrifice proprii soldați pentru a-și face loc să fugă. În urma dispariției împăratului detronat, Andronic Comnenul, mutilat și apoi linșat de populația revoltată a Constantinopolului, în anul 1185, relațiile Imperiului cu vecinii se deterioraseră profund. Ca să preîntâmpine un război cu puternicul regat al Ungariei, Isaac a convenit o alianță matrimonială cu fiica regelui Bela al III-lea, ce întărea poziția bizantină. Pentru a fi la înălțime evenimentul, Basileul a hotărât peste noapte creșterea taxelor până dincolo de nivelul de suportabilitate. Lacom și crud, Isaac nu s-a mulțumit cu atât și a jefuit în anul 1185 orașele din zona muntelui Haemus, locuită de vlahi. Vlahii, ostilizați de abuzurile și cruzimea împăratului, s-au înfățișat în fața Bazileului,
prin reprezentanții lor, frații Petru și Asan, în toamna anului 1185, la Chipsela, cerând dreptate și drepturi egale cu ale romeilor, cum erau denumiți cetățenii Imperiului. Tot ei cereau drept despăgubiri câteva moșii din muntele Haemus. Orbit de putere și nepăsător, Basileul le-a respins cererile și când aceștia au stăruit în protestul lor, amenințând cu revolta, au fost tratați cu violență. Asan fiind pălmuit din porunca lui Ioan Sevastrocratul, unchiul împăratului. Și astfel, după cronica lui Cioniates, fără ispravă și plin de ocară s-au întors înapoi. Răscoala era acum îndreptățită. Pornită de românii din munții Haemus, din zona Balcanilor Mici, răscoala împotriva statului bizantin avea să atragă de partea ei toată populația Balcanilor, zguduind din temelii cel mai mare imperiu al vremii și punând la îndoială însăși existența lui. Ajunși acasă pe muntele Haemus, Balcanii de azi, după ce cererile lor fuseseră refuzate, iar ei fuseseră umiliți de împăratul Isaac al II-lea, frații Asan și Petru s-au înscăunat drept conducători ai unui nou stat creat prin separarea zonei de imperiu. Așa a apărut Imperiul sau Țaratul Vlaho-Bulgar. După ce au mobilizat pe vlahii din Haemus, noi împărați și-au îndreptat armata spre răsărit în regiunea Preslavului, nimicind în calea lor garnizoanele bizantine. Nici o așezare nu a scăpat de furia răsculaților. Aceștia au devastat, au tâlhărit și au luat prizonieri pe toți romeii, cum își ziceau bizantinii, pe care i-au întâlnit în cale. Basileul era însă prins cu ale lui, așa că în loc să se pună în fruntea armatelor pentru a stinge revolta, a preferat să-l trimită pe Sevastrocratul Vasile, unchiul său, să pacifice zona. Nici Vasile nu a rezistat prea mult în funcția de comandant al armatei. Bănuit de uneltiri împotriva Basileului, el avea să fie îndepărtat de la conducere și înlocuit cu generalul orb Ioan Cantacuzino, o altă rudă a împăratului. Nici acesta nu a fost considerat vrednic de funcția lui și a fost înlocuit cu generalul Alexios Branas, un nepot al împăratului, care s-a revoltat în iarna anului 1185 împotriva sa și, atribuindu-și titlul de împărat, a încercat în fruntea oștilor răsculate să ocupe Constantinopolul. Conform cronicii lui Cioniates, Conrad de Montferrat, cumnatul împăratului, l-a sfătuit să preia inițiativa. Rămas fără scut și fără coif și rănit la umăr, Conrad a luptat eroic în teribila bătălie dintre răsculați și armata leală împăratului, în care Branas a fost ucis de către garda sa. Revolta lui Branas a fost înăbușită în sânge în primăvara anului 1186 și resturile armatei sale au îngroșat oastea vlahilor revoltați cu soldați de carieră. Sătul de insubordonarea generalilor săi, dornic de glorie și însetat de sânge, împăratul Isaac Angelos al II-lea a luat conducerea armatei în mâinile sale și a plecat în vara anului 1186 să lichideze noul imperiu. La început, sorții i-au zâmbit lui Angelos și după câteva înfrângeri, Petru a inițiat tratative pentru un armistițiu cu împăratul,
în timp ce Hasan a trecut în teritoriile de la nord de Dunăre pentru a cere întăriri de la vecinii vlahi și cumani. Rămas fără opozanți și cu orgoliul satisfăcut de promisiunile băștinașilor și ale lui Petru, ce îi jurau supunere, Basileul a pârjolit recoltele românilor răsculați, a pus garnizoane în cetățile insurgenților, apoi a grăbit spre Constantinopol, ca să se laude cu izbânda sa. În urma lui rămâneau câteva garnizoane bizantine și amintirea unor grâne arse ca represalii. În timp ce Isaac își sărbătorea triumful, Hasan, în fruntea unei noi armate româno-cumane, a revenit în Balcania Mică, prăduind garnizoanele bizantine, iar în final reluându-și în posesie teritoriul. În primăvara anului 1187, Isaac Angelos avea să se întoarcă în fruntea armatelor pentru a zdrobi odată pentru totdeauna revolta. Împăratul Bizanțului nu-și obține victoria dorită, el asediind fără succes timp de 3 luni cetatea rebelă Lovcea, Loveci de azi. În urma asediului, Isaac o ia ostatecă pe soția lui Hasan, aflată în cetatea asediată. Petru și Hasan își stabilesc capitala în cetatea Târnovgrad, Târnovo de azi, amplasată pe colinele Țarevet, Trapezita, Momina Crepost și Sveta Gora, de o parte și de alta râului Iantra. Cetatea a fost transformată în cea mai puternică fortificație a Balcanilor. Apărată de 3 rânduri de ziduri de 12 metri înălțime, groase de 4 metri, cu o incintă de 11 hectare, capitala noului stat putând rezista unor asedii prelungite. Răsculații cer un nou armistițiu, care este acceptat numai după ce căpeteniile Petru și Hasan îl trimit la Constantinopol pe fratele lor mai mic, viitorul țar Ioniță Caloian, în schimbul soției lui Hasan. Ioniță nu rămâne pentru mult timp ostatec, el reușind să fugă din capitala Imperiului spre Balcani în anul 1189. Războiul nu se terminase, fiindcă nicio parte din cele aflate în conflict nu dorea pacea. Declanșată în anul 1185, revolta românilor din Balcanii Mici împotriva Imperiului Bizantin avea să treacă după anul 1187 într-o nouă etapă. Răscoala s-a extins din fosta provincie romană Moesia Secunda, de la vlahi, așa cum erau menționați românii în cronicile bizantine, spre localitățile mai îndepărtate, mobilizând grupuri de bulgari, pecenegi, uzi și cumani, nemulțumiți de taxele insuportabile și de nesiguranța zilei de mâine. În anul 1189, Petru îl ia pe fratele lui Hasan drept co-împărat și fără să abdice se retrage în vechea capitală a țarilor, cetatea Preslav. Hasan se stabilește împreună cu curtea și armata sa în Târnovo, capitala Imperiului. În același an reîncep luptele. Situația militară se complică datorită traversării Balcanilor spre Imperiul Bizantin a unei armate de 100.000 de oameni, a cruciaților, condusă de împăratul german Frederic Barbarossa. Scopul expediției era eliberarea Ierusalimului.
La început, cruciații refuză ajutorul oferit de Petru, constând într-o armată de 40.000 de oameni și provizii, în schimbul recunoașterii oficiale a noului stat. Ulterior, Barbarossa, în urma unor neînțelegeri avute cu bizantinii, acceptă ajutorul lui Petru. În acest timp, armatele răsculaților au invadat Tracia, obligându-i pe bizantini să întreprindă o a treia campanie împotriva amenințării vlaho-bulgare. Isaac Angelos a trecut Balcanii hotărât să șteargă de pe fața pământului capitala răsculaților, Târnovo. În timpul asediului cetății Târnovo, geniul militar al lui Hasan a dus la retragerea armatelor bizantine. Hasan a răspândit zvonul că răsculații așteptau întăriri din partea unei importante armate cumane venită de la nord de Dunăre. În anul 1190, în drum spre orașul Beroe, în prezent Stara Zagora, trupele bizantine sunt ambuscate într-o trecătoare îngustă, iar la Triavna, împăratul, după ce își pierde în învălmășeală coiful, scapă fugind cu lașitate din bătălie. Răsculații capturează coroana și bijuteriile imperiale. Victoria săneștilor a consolidat noul stat dintre Dunăre și Balcani, rămas în anale drept al doilea țarat vlaho-bulgar. În acest timp, noul stat își extindea granițele la sud de Dunăre, incluzând zone întinse din sudul Balcanilor. În anul 1195, tenacele Isaac, obsedat de pierderea Balcanilor, se pune în fruntea armatelor bizantine pentru o nouă expediție de recucerire a teritoriilor balcanice. De această dată se baza și pe sprijinul ungurilor, care promiseseră să atace noul stat spre Vidin. În acest fel, spera Bazileul ca armatele vlahilor prinse în clește să se împrăștie demoralizate. Planul a fost un eșec. Isaac Angelos avea să-și piardă tronul în anul 1195. Urmașul său la tron, Alexios al III-lea, fratele său mai mic, l-a orbit și întemnițat la Constantinopol. Alexios avea să-și recheme trupele în Constantinopol în același an pentru a-și consolida puterea. Fusese ultima încercare a Imperiului de a-și redobândi posesiunile aflate în stăpânirea săneștilor. Nici Hasan, numit de bulgari Ivan, dar poreclit Belgun, nu avea să-și savureze victoria pentru mult timp. În anul 1196, acesta își găsește sfârșitul ucis mișelește de boierul Ivanco, unul dintre comandanții săi, pedepsit anterior pentru că avusese o aventură cu sora soției lui Hasan. După asasinat, despre care sunt indicii că ar fi fost pus la cale la Constantinopol, Ivanco a încercat să preia puterea și să pună mâna pe cetatea Târnovo. Petru, încoronat sub numele de Petru al IV-lea, dar cunoscut sub supranumele de Slavo Petar, Petru cel Glorios, sau Calo Petar, Petru cel Bun, a plecat în marș spre Târnovo de îndată ce a aflat despre asasinarea fratelui său. Ivanco, asediat în cetatea capitală Târnovo, a fost nevoit să fugă la Constantinopol pentru a-și salva viața. Petru și-a găsit sfârșitul un an mai târziu, în anul 1197, în urma complotului unor boieri ce-i contestau tronul. În urma lui a fost uns drept împărat fratele său mai mic, Ioniță Caloian sau cel Frumos, cel ce avea să devină unul dintre cei mai mari conducători ai istoriei Bulgariei.
Ioniță Caloian a fost una dintre cele mai proeminente figuri ale istoriei României și Bulgariei. Considerat de inamici ca fiind un om crud și sângeros, el a fost numit de bizantini câinele Ioan sau Ioan omorătorul de romei, dar a rămas în conștiința popoarelor român și bulgar drept Ioan cel frumos sau Ioan cel bun. Ioniță a fost mezinul celor 3 frați ce s-au ridicat împotriva stăpânirii bizantine în secolul al XII-lea, mișcare ce a dus la apariția Imperiului Româno-Bulgar, denumit de istoriografia slavă drept al 2-lea țarat bulgar. Ioniță participă la răscoala antibizantină condusă de frații săi mai mari, Petru și Asan. În anul 1187 este trimis ostatec la Constantinopol în schimbul soției lui Asan pentru a garanta tratatul de pace dintre cele 2 părți. De aici avea să evadeze în anul 1189 și să se alăture luptelor în care erau implicați românii din peninsula balcanică, fără a deține în aceste confruntări un rol de conducător. După moartea lui Asan, ucis de Ivanco, unul dintre capitanii săi, în anul 1196 și succesiunea lui Petru, Ioniță a devenit co-împărat al țaratului, domnind alături de fratele său, până la asasinarea acestuia, survenită în anul 1197, în urma unei conspirații boierești. Îndată ce a aflat de uciderea fratelui său, Ioniță a reușit să îi îndepărteze pe conspiratori și astfel a devenit suveranul Imperiului Vlaho-Bulgar în același an, 1197. Între anii 1197 și 1200, Ioniță evită confruntările directe cu Imperiul Bizantin, în acest răstimp consolidându-și domnia. În anul 1198, pentru a întări poziția Imperiului Vlaho-Bulgar în regiune, Ioniță Caloian încheie o alianță cu asasinul lui Asan, Ivanco, în urma căreia Ivanco, devenit guvernator al temei Filopopolis, în zona Plovdiv de azi, a separat regiunea de Imperiul Bizantin și a unit-o cu Imperiul Vlaho-Bulgar. În anul 1201, Ioniță alipește noului imperiu teritoriul Constanteia, astăzi Simeonovgrad în Tracia, apoi românul asediază și ultima posesiune bizantină din nordul munților Balcani, orașul Varna. Considerată inexpugnabilă, cetatea avea o mare importanță strategică, fiind apărată de o garnizoană bizantină foarte puternică, formată din mercenari renumiți pentru curajul și priceperea lor în mânuirea armelor. Pentru a putea ataca zidurile cetății, Ioniță a traversat șanțurile exterioare de apărare cu un turn de asalt special conceput, apoi a escaladat zidurile orașului, unde a înfrânt rezistența acerbă a mercenarilor. În a 3-a zi de asediu, pe 24 martie, cetatea a căzut în mâinile lui Caloian. Cronicarul Nicetas Cioniates relatează că acesta a ucis pe toți mercenarii, îngropându-i de vii în șanțul de apărare ce fusese atât de greu traversat. După ce a distrus fortificațiile Vidinului, împăratul Ioniță avea să se întoarcă la Târnovo, capitala Imperiului. Anul 1202 avea să aducă un nou tratat de pace cu Imperiul Bizantin. În același an, regele Imre al Ungariei atacă Bulgaria și cucerește orașele Belgrad, Branicevo, astăzi Costolaci și Niș, dăruite mai târziu protejatului său la tronul Serbiei, Vukan Nemanjić.
Ioniță ripostează un an mai târziu, alungându-i pe sârbi din cetatea Niș, după care aplică o corecție ungurilor pe care îi învinge în luptele purtate pe valea râului Morava. În urma campaniei din anul 1203, pe tronul Serbiei se va întoarce Ștefan Nemanjić, fratele lui Vukan, protejatul ungurilor. În acea campanie, Kaloyan capturează orașele Belgrad, Baranj, acum Branicevo și alte 5 cetăți mai mici. Riposta regelui Imre este oprită de papa Inocențiu al III-lea, care speră să unifice biserica catolică și cea bulgară. În acest scop, papa avea să-i trimită suveranului Ioniță coroana de împărat, atât de râvnită de acesta. Legatul papal însărcinat cu această misiune avea însă să fie oprit și întemnițat de Imre pe când traversa teritoriul Ungariei. Războiul nu se terminase. În anii următori, luptele purtate de Ioniță aveau să fie mai crâncene și mult mai sângeroase. În primii 3 ani de domnie, între 1197-1200, Kaloyan, devenit țarul Imperiului Vlaho-Bulgar, în urma asasinării fraților săi, s-a ferit să poarte războaie, preferând să-și consolideze domnia. Între 1200-1204, războiul împotriva Imperiului Bizantin, pornit de frații săi, Hasan și Petru, a continuat. Bizanțul nu era dispus să cedeze fără luptă. Situația vechiului Imperiu Roman de răsărit avea să devină dramatică odată cu anul 1204, când urgia se dezlănțuie asupra Bizanțului. În anul 1204, luna noiembrie, Ioniță Kaloyan din neamul Asăneștilor primește sceptrul, bula papală și coroana de rege de la Roma. Pe coroană era înscrisă titulatura de Rex Bulgarorum et Blahorum. Recunoașterea papei venea în urma unui lung șir de epistole purtate între cei doi încă din anul 1198. Suveranul român nu avea motive să fie mulțumit, deoarece el ceruse papei o coroană de împărat, în schimbul supunerii religioase față de Roma. Kaloyan i-a răspuns lui Inocențiu al III-lea, mulțumindu-i pentru încoronarea imperială, ignorând rangul inferior atribuit de papă. În anul 1204, Imperiul Bizantin s-a fărămițat în mai multe părți: statele latine, Imperiul Latin de Constantinopol, Principatul de Morea și Tesalonicul și statele de rezistență greacă, Imperiul din Trapezunt, pe litoralul sud-estic al Mării Negre, Despotatul Epirului cu centru la Arta și Imperiul de la Niceea, format din cele mai populate regiuni grecești ale Bizanțului din Asia Mică. Vremurile tulburi și puterea cruciaților, ce au cucerit Constantinopolul în anul 1204, întemeind Imperiul Latin sau Imperium Romanie, cu care statul lui Ioniță se învecina la sud, l-au silit pe Kaloyan să inițieze o alianță. Fostul conte de Flandra, Balduin, devenit împăratul Balduin I, avea însă alte planuri, așa că a refuzat oferta. În aceste condiții, pentru Ioniță devenise evident faptul că noul imperiu avea să emită pretenții asupra teritoriului țaratului în virtutea drepturilor istorice. În acest context, latinii reiau în posesie cetatea Philopopolis,
care, în urma înțelegerii cu Ivanco din anul 1198, aparținea acum țaratului. Cavalerii cruciaților nu s-au oprit aici, ci au început să prăduiască așezări aflate la granița cu țaratul. Ioniță nu reacționează armat imediat, dar încheie o alianță cu grecii din Tracia, nemulțumiți de stăpânirea latină. În primăvara anului 1205, cetățile Adrianopol și Didymoteicho s-au răsculat, ridicând apoi la luptă pe grecii din întreaga Tracie împotriva Imperiului Latin. Balduin acționează imediat și marșează spre zona de conflict în fruntea unei armate de 4.000 de oameni, considerată în acele vremuri drept imbatabilă. Cetatea Adrianopol a fost asediată la sfârșitul lui martie, dar latinii preferă să nu atace zidurile, deși aveau mașini de luptă. Tactica lor era să slăbească mai întâi pe apărători, tăindu-le resursele. În plin asediu, pe 14 aprilie 1205, Ioniță intervine în forță în sprijinul aliaților săi. În fruntea unei oști valahe și bulgare de 14.000 de oameni, întărită cu 40.000 de cumani, el întinde o cursă cruciaților. După un atac de cavalerie cuman, cavaleria grea a oștii latine pleacă în urmărirea atacatorilor ce se retrag strategic până la mlaștinile din nordul Adrianopolului, unde aceștia sunt ambuscați de grosul armatei lui Caloian, ce-i pândea din pădurile învecinate. Victoria țarului este categorică. În urma luptei, Balduin I a fost capturat și apoi întemnițat la Târnovo. El avea să moară împrizonierat în capitala Imperiului Vlaho-Bulgar. Cronicarul George Acropolites relatează că din craniul său Ioniță și-a făcut un pocal de băut. Anul 1205 avea să-i aducă lui Ioniță noi izbânzi în fața cruciaților, demoralizați după înfrângerea de la Adrianopole. Cetățile Sereș și Filipopolis, precum și importante teritorii din Macedonia și Tracia, aveau să intre în stăpânirea lui Caloian. Dovedind o memorie scurtă și o lealitate discutabilă, nobilii greci aveau la rândul lor să se răscoale și împotriva lui Ioniță, cel ce îi salvase de furia latinilor. Luând act de trădare aliaților, Ioniță le-a devenit inamic necruțător și în anul 1207 a întreprins raiduri sângeroase împotriva cetăților Heraclea și Caenofrurion, fapt ce i-a dus porecla de Romaictonul, adică ucigătorul de romei. Speriați, când trupele vlaho-bulgare se aflau în împrejurimi, grecii ajunseseră să-și părăsească așezările, așa cum s-a întâmplat la Techirdag. La 31 ianuarie 1206, Ioniță avea să-și dovedească din nou calitățile de mare strateg. În timp ce asedia împreună cu armata sa cetatea Rusion, împăratul român a izbutit printr-un șiretlic să scoată din cetate apărătorii. El a atacat o cetate mai mică din apropierea Rusionului. Cavalerii au ieșit din cetatea Rusion ca să apere cetățuia asediată, pe care au găsit-o goală. La întoarcere, armata cruciată a fost atacată din două părți de Caloian, care a reportat o mare victorie. Majoritatea latinilor au pierit în luptă. Orașul Rodosto avea să fie prăduit de trupele țarului, dornic să pedepsească trădarea romeilor. Campania avea să ducă și la capturarea orașelor Perint, Corlu, Arcadiopolis, Messina, Daonion. La începutul anului 1207, Caloian a încheiat o alianță cu Imperiul Bizantin de la Niceea, menită să stopeze agresiunea latină. Victoriile din anul precedent aveau să continue și în acest an. Oastea țarului avea să captureze cetatea Didymoteicho, considerată un punct strategic important.
Pe parcursul anului 1207, în timp ce împăratul Ioniță asedia cetatea Odrin, Bonifaciu de Montferrat, regele latin al Salonicului, face o incursiune în țarat din Seres, ajungând în a 5-a zi la cetatea Mesinopolis. Aici, în zona muntoasă de lângă oraș, armata este atacată de o forță vlaho-bulgară mai puternică, formată din localnici. La început, latinii reușesc să respingă atacul, dar în timp ce îi urmărea pe valahi, Bonifaciu este ucis de o săgeată, apoi cruciații sunt învinși. Capul lui Bonifaciu îi este trimis lui Ioniță, care, dându-și seama de oportunitate, pleacă în marș forțat să asedieze cetatea Salonicului. Din nefericire, Caloian nu a putut profita de slăbiciunea latinilor. În timpul asediului capitalei regatului Salonic, împăratul avea să piară, asasinat de Manastăr, unul dintre capitanii săi de origine cumană. Ioniță Caloian a devenit celebru în epocă, iar poporul din care se trage, românii, menționați cu denumirea de Ulucut, au fost considerați în cronicile arabe din secolul XIII drept unicul popor al Imperiului numit Valahia sau Al-Avalak. Creat în urma unei rebeliuni pornite de doi români, Petru și Ioan Asan, Imperiul Româno-Bulgar avea să fie întărit și extins sub domnia celui de-al treilea frate al familiei Asan, Mezinul Ioniță. După asasinarea lui Ioniță, survenită în anul 1207, în timpul asedirii Salonicului, tronul Imperiului Vlaho-Bulgar este preluat de un alt membru al familiei Asăneștilor, un nepot al lui Ioniță pe nume Borilă. Slab comandant militar, nepriceput în treburile țării, noul împărat a fost la un pas de a distruge imperiul clădit din sângele, din curajul și din sacrificiile românilor și bulgarilor din sudul Dunării. Îndată ce află de întronarea lui Borilă, temători pentru viața lor, alți doi prinți din neamul Asăneștilor, Alexius Slav și Ioan Asan, părăsesc imperiul căutându-și protecția în țara cumanilor, apoi în Galiția. Ca să-și asigure liniștea, Boril își exilează și fratele pe Strez, care își găsește refugiu la curtea regelui Serbiei, Ștefan Nemanjici. El își consolidează apoi tronul, luând-o de soție pe văduva lui Ioniță Caloian, fiica unei căpetenii cumane. Noul țar s-a dovedit a fi mult mai slab decât predecesorii, iar poziția sa a fost contestată atât de prinții fugari, cât și de fratele său Strez, care, sprijinit de regele Serbiei, Ștefan Nemanjici, a atacat în anul 1208 posesiunile țaratului de pe valea râului Vardar din zona Macedoniei. Strez avea să cucerească cetatea Prosec fără ca Borilă să aibă vreo reacție. Până în anul 1209, stăpânirea lui Strez se va mări de la valea râului Struma până la Bitola și de la Scopie până la Veria. Simțindu-l ezitant, o altă rudă din neamul Asăneștilor, Alexius Slav, avea să se revolte și să-și declare independența. Astfel, un nou stat valah rupt din Imperiul Vlaho-Bulgar avea să se formeze în regiunea munților Pirin. Statul lui Slav avea capitala în orașul fortăreață Melnik. În anul 1208,
Armata vlaho-bulgară suferă o înfrângere dezastruoasă în fața oștilor lui Henric I, devenit împărat latin al Constantinopolului în anul 1206. Bătălia a avut loc la Filipopolis, astăzi Plovdiv. În urma acestei lupte, țaratul pierde nordul Traciei și fortărețele din zona munților Rodopi. În anul 1209, după ce Strez se căsătorește cu fata împăratului latin Henri de Flandra, de teama ca cele două țări să nu se unească împotriva lui, Borilă încheie un tratat de alianță cu fratele său. În același an, Borilă semnează un tratat de alianță cu despotatul Epirului. Cele două state valaho-bulgare aveau să se reunească, dar teritoriul lui Strez urma să-și păstreze autonomia, suveranul și armata. În anul 1211, Strez cere ajutorul fratelui său, după ce vestul teritoriului îi este invadat de trupe latino-epiriote. Armata celor doi frați suferă o înfrângere severă în bătălia de la Bitola. Necazurile țarului nu aveau să se termine aici. În același an, 1211, cetatea Vidinului avea să se răscoale împotriva lui Borilă sub comanda unor nobili cumani. Cum Borilă se situa pe poziții de adversitate cu Imperiul Latin sau Regatul Serbiei, aflate în vecinătate, el a trebuit să apeleze la sprijinul Regatului Ungariei, care a trimis neajutoratului Borilă un corp de armată condus de contele Ioachim din Sibiu. Vidinul a fost asediat, răscoala a fost înăbușită, dar țaratul a trebuit să cedeze în schimb Ungariei cetatea Belgradului. Simțindu-se din ce în ce mai izolat, suveranul Borilă și-a dat seama că nu are cum să reziste de unul singur în fața inamicilor interni și a pretențiilor teritoriale formulate de vecini, așa că s-a agățat cu disperare de noul prieten, Regatul Ungariei, și a reușit în cele din urmă, în anul 1213, o alianță cu Imperiul Latin, în urma unui mariaj strategic al fiicei sale vitrege Maria cu împăratul Henric I. Nici acum, însă, liniștea nu s-a pogorât asupra țării. Aliații l-au târât pe bietul Borilă într-un război cu Regatul Serbiei, din care acesta a ieșit încă o dată învins. Sistemul de alianțe pus la punct de Borilă avea să se prăbușească în anul 1216, când ginerele țarului, împăratul latin Henric I, a murit otrăvit, după unii istorici, tocmai de către Maria, fiica naturală a lui Ioniță Caloian, dar și fata vitregă a lui Borilă. Era anul 1218, iar împăratul era iarăși singur. Simțind slăbiciunea domniei, unul dintre prinții fugari s-a întors în țară cu o armată și a asediat cetatea Târnovgradului, în care se baricadase Boril. După 7 luni de asediu, Borilă a realizat că Ioan, vărul său, nu avea de gând să renunțe până când cetatea nu se va preda. Suveranul a reușit să fugă din încercuire, dar în scurt timp a fost capturat. Ioan Asan al II-lea, fiul lui Ioan Asan, unul dintre fondatorii Imperiului, s-a încoronat în anul 1218, în timp ce Borilă, vechiul țar, era orbit și închis într-o mănăstire. După cei 9 ani de domnie ai lui Borilă, Imperiul Româno-Bulgar era într-o situație critică. Măcinat de dispute interne, înconjurat de vecini ostili, țaratul era în pragul prăbușirii.
În aceste condiții, după un asediu de 7 luni asupra Târnovgradului, capitala Imperiului lui Ioan Hasan, fiul fondatorului Imperiului, Ioan Hasan I, reușește să-l captureze pe vechiul suveran, uzurpatorul Borilă, ce încerca să fugă din cetatea sediată. În ciuda faptului că îl prigonise, Borilă avea să fie cruțat, nu înainte de a fi orbit și plasat sub supraveghere într-o mănăstire izolată. Beneficiind de cea mai lungă perioadă de domnie dintre membrii familiei Asăneștilor, survenită între anii 1218 și 1241, Ioan a devenit unul dintre cei mai importanți suverani ai celui de-al doilea țarat, sub conducerea sa, statul înființat în secolul al XII-lea, ajungând la cele mai mari dimensiuni. Domnia lui Hasan începe printr-un mariaj strategic cu Ana Maria a Ungariei, fiica regelui Andrei al II-lea. Căsătoria avea să-i aducă noului împărat o alianță cu ungurii, precum și restituirea în anul 1221 a cetății Belgradului și a teritoriilor de la Dunăre, pierdute de Borilă. Un alt mariaj, al fiicei sale cu Manuel Ducas, avea să-i aducă lui Ioan o alianță cu despotatul Epirului. Până în anul 1224, Ioan a reușit să ferească țara de războaie. În acest răstimp însă despotatul Epirului devine o putere importantă în regiune, după ce suveranul Teodor I Ducas cucerește cetățile Salonicului și Adrianopole, care aparțineau Imperiului Latin. Lăcomia epirioților avea să-i facă pe aceștia să atace în anul 1230 Imperiul Româno-Bulgar, încălcând tratatul de alianță semnat în anul 1222. Confruntarea era iminentă. În martie 1230, în apropierea orașului Clocotnița, marea armată de invazie a lui Teodor Comnenos, care plecase la război ca la vânătoare, însoțit de curtea sa precum și de familie, înainta încet în teritoriul inamic, jefuind totul în cale. Când Ioan a aflat de invazie, a plecat în marș forțat spre armata lui Comnenos. Împăratul român era însoțit de câteva mii de soldați, având o forță net inferioară invadatorilor. Pe 9 martie, soldații lui Hasan au înconjurat pe mercenarii epirioți, surprinși de reacția rapidă a vlaho-bulgarilor. Bătălia, pornită în zori, a durat până la apusul soarelui, când epirioții au fost înfrânți. Doar ginerele lui Hasan, Manuel, a reușit să fugă de pe câmpul de luptă, restul armatei căzând în prizonierat. Chir Teodor, marele despot al Epirului, puternicul conducător și curtea sa, a trebuit să îndure umilința capturii. El a fost cruțat după ce Ioan l-a orbit, dându-i se drumul în anul 1237, după ce Ioan s-a căsătorit cu fiica fostului despot. Hasan va fi generos și cu Manuel, soțul fiicei sale, dăruindu-i ulterior cetățile Salonicului și sudul Epirului, la oaltă cu titlul de despot și îndatoririle de vasal al împărăției. Spre deosebire de părinții lui, care nu prea luau prizonieri, Ioan Hasan al II-lea s-a purtat cu blândețe cu captivii lui. El i-a lăsat să se întoarcă la casele lor după ce în prealabil i-a dezarmat. Vestea despre generozitatea țarului a dus la o predare fără luptă a cetăților epiriote. Orașele Adrianopole și Drah au fost alipite țaratului, ca și posesiunile epiriote de la Marea Neagră.
Țaratul româno-bulgar devenea astfel cea mai mare putere balcanică. În anul 1228, regele Imperiului Latin, Robert de Courtenay, moare, iar succesorul său Balduin al II-lea, fiind copil, latinii au luat în considerare numirea lui Ioan Asan ca tutore al viitorului împărat. Nu se știe de ce acest plan a căzut, iar în anul 1231, regența latină a numit ca tutore al lui Balduin pe John de Brienne, fostul rege al Ierusalimului. Numirea acestuia a provocat o ruptură în relațiile dintre Asan și Imperiul Latin și a forțat pe românul Ioan Asan al II-lea să formeze o nouă alianță cu Imperiul de la Nicea, stat ostil Imperiului Latin. Aliații tradiționali ai latinilor, ungurii, au ripostat în anul 1232, invadând țaratul, sprijiniți de papalitate. Cetatea Belgradului a fost asediată, apoi intrând puternic în teritoriul lui Ioan, ungurii au asediat cetatea Sredeț, azi Sofia. Asediul a căzut datorită contraatacului armatei condusă de Vlahul Alexandru, fratele lui Ioan. Agresivi și hotărâți, ungurii nu aveau să renunțe la pretențiile lor, așa că în anul 1232 o nouă incursiune maghiară avea să ducă la cucerirea Olteniei, ce aparținea lui Asan. În această zonă ei aveau să înființeze Banatul Severinului. Ioan a ripostat la rândul său, recucerind teritoriul pierdut în perioada 1237-1239. În anul 1235, alianța dintre Imperiul de la Nicea și țaratul vlaho-bulgar a fost întărită de mariajul dintre fata lui Asan, Elena a Bulgariei, și fiul împăratului, Ioan al III-lea, Ducas Vatatzes. Moartea lui de Brienne, din anul 1237, a fost văzută ca o oportunitate de Ioan, care și-a răpit fata, pe Elena a Bulgariei, din brațele lui Ducas Vatatzes, cu gândul să o mărite cu noul împărat al latinilor, Balduin al II-lea. Ca să-și demonstreze lealitatea față de noul aliat, țarul, în fruntea armatei, a ajutat la asediul cetății niceene Caenofrurion. În timpul campaniei, o veste teribilă avea să îl ajungă pe Ioan. Soția și fiul său muriseră. Considerând moartea celor dragi drept un semn divin, acesta a trimis-o înapoi pe Elena, soțului ei, a abandonat asediul și s-a întors acasă. În anii următori, suveranul nu a mai dorit să se implice fățiș în conflictul latino-nicean. Totuși, în ciuda faptului că a reînnoit tratatul de alianță cu ginerele său nicean, el a pendulat între cele două mari puteri, permițând unei armate de 60.000 de cumani să întărească oștile latine în anul 1240. Anul 1241 avea să-i fie fatal unuia dintre cei mai mari împărați din dinastia Săneștilor. Ioan Asan al II-lea avea să fie înfrânt de una dintre armatele mongole ale lui Batu Han. Afectat de înfrângere și bolnav, țarul român avea să moară în același an. Gloria și puterea singurului imperiu românesc era pe cale să apună.
Ioan Hasan, fiul lui Ioan Hasan, repetiția este dată de realitatea istorică, adusese țara înființată de tatăl său acolo unde acesta doar visase. Imperiul româno-bulgar ajunsese pe piscuri. De acolo, în orice direcție, nu erau decât văi și prăpăstii. Ticăloșiți de putere, boierii au uns în fruntea lor, în perioada următoare, 2 copii, ușor de manipulat. Deși aceștia au domnit împreună 15 ani, între anii 1241 și 1256, istoria îi ignoră. Noi însă le vom da importanța potrivită unor suverani, sub domnia cărora Imperiul Vlaho-Bulgar a ajuns din spaima Balcanilor, victima vecinilor, care au înhățat din imperiu teritorii importante pe care le pierduseră părinții sau bunicii lor. Căliman, fiul lui Ioan Hasan al II-lea, cu cea de-a doua soție, Ana Maria a Ungariei, a ajuns împărat al țaratului româno-bulgar în anul 1241, la numai 7 ani, în urma dispariției neașteptate a tatălui său. În absența unui tutore unanim acceptat, regența statului a fost preluată de patriarhul Ioachim al Bulgariei, cel ce avea să devină după moartea sa, survenită în anul 1246, Sfântul Ioachim. Scurta domnie a lui Căliman avea să fie marcată de incursiunea mongolă a lui Batu Han și de pierderea influenței Imperiului asupra sudului Valahiei, Salonicului și Serbiei. Căliman Hasan, asemenea strămoșilor săi, a avut un sfârșit tragic, urmare a unor jocuri politice murdare. El a murit în anul 1246, după majoritatea cronicarilor vremii otrăvit. Suspectul numărul 1 al acestui asasinat este mama sa vitregă, Irene Comnena Ducaina, care era interesată să preia puterea în imperiu ca tutore legal al fiului ei, Mihai, fratele lui Căliman, care pe atunci avea 5 ani. Fiul lui Ioan Hasan al II-lea, cu cea de-a treia soție a suveranului, Irene Comnena Ducaina, a ajuns împărat în urma morții fratelui său, în condiții neclare. Împăratul Vlaho-Bulgar nu avea decât 5 ani când a ajuns suveran. În aceste condiții, se pare că mama sa, fiica fostului despot al Epirului, Teodor Komnenos Dukakis, a preluat regența. Simțind slăbiciunea noului șef de stat, vecinii au atacat împărăția lui Mihai, capturând teritorii importante din țarat. Macedonia a fost pierdută, în cea mai mare parte în fața despotatului Epirului, Tracia a fost pierdută în favoarea Imperiului de la Nicea, iar cetatea Belgradului și Banatul Severinului a fost pierdut în favoarea Ungariei. În anul 1247, țaratul a fost nevoit să ajute Imperiul de la Nicea cu trupe în conflictul acestuia cu Imperiul Latin. 6 ani mai târziu, în anul 1253, țaratul încerca să-și reconfirme puterea în Balcani. După o alianță cu Republica Raguzei, armata lui Mihai invadează Serbia, dar în ciuda faptului că trupele vlaho-bulgare pătrund adânc în teritoriul inamic, tentativa de cucerire eșuează. În anul 1254, după moartea lui Ioan Ducas Vatațes, Mihai, în fruntea armatelor sale, încearcă să-și recupereze teritoriile din Tracia pierdute în fața Imperiului de la Nicea.
În prima fază, campania se dovedește a fi un succes, multe dintre cetățile asediate predându-se de bunăvoie, datorită localnicilor ce vedeau cu simpatie realipirea cetăților la țarat. Incursiunea avea însă să se transforme într-un dezastru când, în timpul unui marș, Mihai este surprins de armata noului împărat al Niceei, Teodor al II-lea Ducas Lascaris. Ambuscați într-o pădure din munții Rodopi, soldații lui Mihai suferă o înfrângere categorică, iar împăratul este rănit. Un an mai târziu, în anul 1255, Mihai face o nouă incursiune în Tracia, în fruntea unei armate cumane de mercenari. Și acum campania începe cu câteva victorii, iar Imperiul cere pace. Consecințele acestor victorii aveau să fie dezastruoase. Chiar dacă Mihai câștigase acest din urmă război, el avea să piardă pacea, influențat de socrul său, prințul rus Rostislav Mihailovici, care era la ora aceea banul Belgradului. Niceenii au reușit să impună în anul 1256, la masa tratativelor, ca teritoriile celor două state să rămână cele de dinainte de război. Înfuriați de faptul că țaratul nu a tras niciun folos din războiul câștigat, Mihai, dovedindu-se un slab diplomat în timpul tratativelor, un grup de boieri au pus la cale îndepărtarea tânărului împărat, considerat prea influențabil pentru a sta mai departe în fruntea țării. În anul 1256, în timpul unei partide de vânătoare, acesta avea să fie ucis în împrejurimile Târnovgradului, iar în locul său, pe tron, avea să fie adus un alt Hasan, Căliman, vărul lui Mihai. După unele surse, ucigașul țarului a fost însuși uzurpatorul, viitorul împărat Căliman al II-lea. Mama defunctului, considerată adevărata conducătoare a statului, a fost obligată să se retragă la o mănăstire, apoi a fost exilată în același an, petrecându-și restul vieții pe moșiile familiei din împrejurimile Salonicului. După 2 secole de existență, de lupte, de frământări și de sacrificii, Imperiul Româno-Bulgar, intrat pe panta decăderii, avea să dispară ca stat, ocupându-și însă un loc bine meritat în conștiința a 2 popoare, român și bulgar. Filmul nu va relata povestea unui singur suveran, ci va face referire la 3 actori, fiecare dintre aceștia fiind ultimul personaj în istoria Imperiului. Ioan Hasan al III-lea a fost fiul lui Mitso Hasan cu Maria de Bulgaria, fata lui Ioan Hasan al II-lea. El a devenit împărat al țaratului româno-bulgar în anul 1279, la 20 de ani. Instaurarea lui ca suveran al Imperiului nu ar fi fost posibilă fără sprijinul consistent al împăratului Bizanțului, Mihai al VII-lea Paleologul, al cărui ginere devenise tânărul Ioan în anul 1277. Căsătoria acestuia cu fiica cea mare a împăratului, Irina Palaiologina, avea să-i aducă și titlul de despot. Imediat după căsătorie,
Armatele Constantinopolului au pătruns în Imperiul Româno-Bulgar pentru a-l instala pe tron pe Ioan Hasan în locul lui Ivailo. Bizantinii au suferit mai multe înfrângeri și au fost forțați să se retragă. În anul 1279, Mihai al VII-lea și-a trimis din nou oștile în țarat, decis să-l înfrângă pe Ivailo. O oaste mongolă, aliată a Bizanțului, l-a încercuit pe suveranul bulgar la Silistra, în timp ce un corp de armată bizantin asedia Târnovgradul. Vestea falsă a morții lui Ivailo i-a determinat pe boierii din capitală să se predea și să-l accepte pe Ioan Hasan ca împărat al Imperiului Vlaho-Bulgar. Dornic să-și întărească poziția, Ioan a aranjat o alianță matrimonială prin căsătoria surorii lui, Chira Maria, cu un aristocrat cuman, George Terter. În anul 1280, când nimeni nu se mai aștepta, Ivailo, scăpat din încercuire, a apărut cu armata sa în fața zidurilor Târnovgradului. Trupele bizantine au încercat să spargă în două rânduri asediul, dar au eșuat. În același an, întrevăzând posibilitatea unui sfârșit tragic de mâna neîndurătorului Ivailo, Ioan a fugit mișelește din cetatea asediată împreună cu soția sa, Irina, lăsându-i tronul cumnatului său, George Terter. Acesta avea să reziste asediului lui Ivailo, care nu-și poate recupera tronul. Istoricii consemnează faptul că Hasan a luat cu el bijuteriile coroanei, ce cuprindeau și piese capturate de strămoșii lui de la împărații învinși pe câmpul de luptă. Ajunși în Mesembria, fugarii s-au îmbarcat spre Constantinopol, dar împăratul Mihai al VII-lea, dezgustat de lașitatea lor, nu le-a permis timp de câteva săptămâni acostarea. Nevrednicul Hasan avea să mai facă o încercare de a-și recupera tronul în anul 1281, când a căutat sprijin militar la un alt cumnat al său, hanul Nogai, din Hoarda de Aur. Acolo se afla și dușmanul lui, Ivailo. Având de ales între cei doi, hanul l-a preferat pe Hasan și l-a ucis pe Ivailo. În ciuda promisiunilor făcute, conducătorul mongol nu s-a ținut de cuvânt. Acesta l-a lăsat pe George Terter împărat vasal al Bulgariei, dar a păstrat țara pentru el. Ioan Hasan al III-lea, ultimul împărat din dinastia Asăneștilor, a murit în anul 1303, departe de tronul mult visat, în Troas, nord-vestul Turciei de azi. Urmașii lui au ajuns în funcții importante ale Imperiului Bizantin, dar nici unul nu a mai revendicat tronul țaratului. Așa cum începutul Imperiului Româno-Bulgar se leagă de faptele de arme a doi frați români, Petru și Hasan, fondatorii dinastiei Hasan, sfârșitul acestuia se leagă tot de faptele de arme a doi frați, Ivan Șișman și Ivan Strațimir din dinastia șișmanizilor, de origine cumană, dar înrudiți pe linie maternă și cu asăneștii. Neînțelegerile dintre frați, cauzate de lupta pentru tronul Bulgariei, au dus la divizarea Imperiului în trei state. Statul lui Șișman se învecina cu Valahia și avea capitala la Târnovgrad, statul lui Strațimir se învecina cu Ungaria și avea capitala la Vidin, iar al treilea stat bulgar cuprindea Dobrogea până la gurile Dunării și în sud până la Nesebar și avea capitala la Caliacra. Turcii au atacat în anul 1371 statul lui Șișman, dar fratele său, Strațimir, a cărui țară era încă ferită de invazie, a refuzat ajutorul armat, iar turcii au cucerit nordul Traciei și munții Rodopi. Ivan Șișman este nevoit să accepte o poziție de vasalitate față de otomani. În anul 1384, acesta pornește un război cu țara românească, al cărui conducător, Dan I, îl susținea pe fratele său, Strațimir, cu care era rudă de sânge prin mătușa sa, Ana, din neamul Basarabilor. Un an mai târziu,
Cetatea Sofiei avea să fie cucerită de turci. Țarul încalcă tratatul de vasalitate față de Murad I în anul 1388, când refuză să-l ajute cu trupe în războiul turco-sârbo-bosniac. Această ofensă nu a fost tolerată, așa că otomanii au trimis o armată de 30.000 de oameni ca să refacă ordinea în Balcani. Refugiat în cetatea Nicopole, Șișman este asediat de vizirul Ali Pașa și forțat să ceară pace. Deoarece încalcă acordul, refuzând să predea Imperiului Otoman cetățile promise, acesta este asediat pentru a doua oară în fortăreața de la Nicopole. Incapabil să reziste asediului, țarul cere din nou pace, acceptând toate condițiile învingătorilor. Ivan Strațimir s-a implicat în lupte după căderea Târnovgradului în mâna noului sultan, Bayazid I, din anul 1393, dar era prea târziu. Șișman, al cărui tărâm se limita acum la câteva cetăți dunărene, avea să piară odată cu căderea ultimului punct de rezistență în cetatea Nicopole în anul 1395. Strațimir, după dezastrul cruciat din aceeași localitate, din anul 1396, la care participase cu armata, a fost asediat de turci și capturat la Vidin. El a pierit strangulat, ca prizonier, în închisoarea turcă de la Bursa. După căderea Bulgariei pe mâinile otomanilor, țaratul româno-bulgar s-a prăbușit. În ciuda faptului că fiul lui Ivan Strațimir, Constantin al II-lea, a controlat în anumite perioade porțiuni din regatul de Vidin al tatălui său, revendicându-și titlul de împărat, istoricii nu l-au luat în serios, considerându-i pe tatăl și pe unchiul său ultimii conducători ai Imperiului Vlaho-Bulgar.